Marea Neagră este o mare intercontinentală ce separă Europa sud-estică de Asia Mică și țărmurile Caucazului. Face parte din categoria ecosistemelor de apă sărată stătătoare, cu trăsături unice în ceea ce privește caracteristicile fiziochimice și biologice. Sub nivelul de 150-200 de metri, existența vieții este improprie până la fundul mării, apa fiind contaminată cu hidrogen sulfurat. Mediul propice vieții se desfășoară în general pe platforma continentală marină până la adâncimea de 200 de metri și este influențat într-o largă măsură de condițiile mediului ambient și de dinamica apei. Relieful submarin, caracterizat prin diferite biotopuri, asigură dezvoltarea unei flore și faune strâns legate de configurația acestuia. Astfel, unele animale preferă relieful stâncos, altele nisipos sau mâlos. Aceste specii fac parte din fauna Mării Negre. Prin aceste imagini vă puteți da seama că Marea Neagră este un paradis acvatic natural. Meduzele sunt organisme marine aparținând celenteratelor și reprezintă generația sexuată a hidrozoarelor și scifozoarelor. Au un ciclu de viață care cuprinde două forme diferite: formele fixate, care se numesc polip, și cele libere, cu aspect de umbrelă sau clopot, adesea transparente, cunoscute sub numele de meduze. Actinile sunt viu colorate și au aspectul unor flori crescute pe fundul mării. Diametrul lor variază de la câțiva milimetri până la aproape 1 metru. Actinile stau fixate pe pietre, dar se pot deplasa lent. Actinia este un polip. Ciclul ei de viață nu cuprinde și stadiul de meduză. Dintr-o actinie cresc alte mici actinii numite muguri, care uneori se desprind de mamă. Alteori, actiniile se divid în două jumătăți, care se separă. Ca și meduzele, actiniile au tentacule cu nematociști. Când prada ajunge în apropiere, este paralizată. Nematociștii lipicioși o rețin. Apoi, prada este înghițită. Guvidul de mare este o specie marină. În Marea Neagră trăiește pe fundul pietros, unde se hrănește cu crabi, creveți, amfipode, uneori și cu puieri de pește de alte specii. Consumă și scoici mici, culese din zona pietrișului unde trăiește. Are carnea gustoasă, motiv pentru care este un pește căutat. Pisica de mare preferă mai ales apele puțin adânci și își petrece jumătate din timp ascunsă în nisip sau în mări, astfel încât sunt vizibili doar ochii, orificiile secretare și coada. Dacă este deranjată, se refugiază prin mișcări puternice ale înnetătoarelor pectorale. În mările europene, pisica de mare poate fi observată numai vara. Unii cercetători sunt de părere că iarna, pisicile de mare migrează în ape mai adânci, alții cred însă că acestea doar se îngroapă în nisip și își petrec sezonul rece cufundați într-un fel de somn de iarnă. Câinele de mare este singurul rechin din Marea Neagră și, contrar ideii noastre despre rechin, nu este periculos pentru om. E unul dintre cei mai mici rechini, rareori ajungând la 10 kg. Trăiește mai mult izolat, la adâncimi de 50-60 de metri, dar se apropie și de litoral, unde consumă cu lăcomie scrumbii, aterine, hamsi, stavrizi, crabi și creveți. Ouăle fecundate se dezvoltă în abdomenul femelelor primăvara sau vara, până la nașterea celor 12-15 pui. Este răspândit în numeroase mări și țărmurile oceanelor Atlantic și Pacific. Trăiește circa 25 de ani. Singurele 3 specii de delfini care pătrund în Marea Neagră sunt focena, delfinul cu bot gros și delfinul comun. Până la ora actuală au fost monitorizate în apele românești aproximativ 2300 de exemplare de delfini din toate cele 3 specii existente în Marea Neagră. Astfel, au fost observate în decursul expedițiilor științifice 500-700 de exemplare de delfini cu bot gros, 700-1000 exemplare de focenă și 400-600 exemplare de delfin comun. Însă, toate aceste specii existente în Marea Neagră suferă din cauza poluării acestea. Marea Neagră este legată de uscat prin intermediul fluviului Dunărea, care este transmisătorul poluanților. Substanțele chimice se infiltrează prin pământ în apa râurilor și sunt astfel purtate până la Dunăre
și de acolo în Marea Neagră. Substanțele chimice, cum ar fi cele petrolifere, fertilizatori, insecticidele și erbicidele, care nu se descompun în contact cu solul, pătrund în cele din urmă în Marea Neagră. Marea devine, astfel, un depozit imens pentru aceste colecții amestecate de fertilizatori și otrăvuri, iar toate aceste viețuitoare vor dispărea dacă poluarea continuă să le afecteze viețile. De aceea, toți ar trebui să ne protejăm tot ce ne-a mai rămas din frumusețile unice ale Mării Negre.